sunt Rebecca. Astăzi m-am gândit să fac tipuri de spectatori la cinema 2! Așa că să începem! Scuzați-mă, îmi cer scuze, scuzați-mă. Aveți grijă! Oh, scuzați-mă. Scuzați. Scuzați-mă, puteți să mă ajutați? Sigur! Țineți, vă rog, asta. Mulțumesc! Asta. Ce faceți cu un glob în geantă? Spiritul Crăciunului. Ah! Nu cred că mai pot să le mai țin. Nu mai e nevoie să-l caut. Hai, intră! Iarăși. Puteți iară să mă ajutați? Sigur! Spinnerul. Yay! Stai, nu e aici. E aici. Cine m-a sunat? Oh, bunica. O să ne mai târziu. De atâta sucă, deci am nevoie la baie. Puteți să beți mai încet? Ce aveți, doamnă? Vă luați de oameni nevinovați? Ce aveți de plângeți? A murit bestia! Dar este un film! Știu, dar a murit bestia. Și acum de ce mai plângeți? Pentru că și-a revenit. Da, bine, bine, și de ce plângeți? De fericire! Georgie! Georgie! Sunt aici! Georgie! E întuneric. Alo, oameni! Aprindeți și voi lumine ca să mă vadă Georgie. Georgie! Alo, bună! Poți să lași și tu capul mai jos? Bine, bine, hai că sunt la cinema, nu pot să vorbesc. Bine, hai că închid, că sunt la cinema. V-au auzit până și actorii din film. Hei! Alo! De ce țipi așa? Nu suntem pe stadion. Suntem la film? Doar eu știu să fiu liniștită la cinema. Hei! Nu, tu te joci pe telefon sau ai venit la cinema? Alo! Acum mă ia cu înjurături. Dacă ți arăt ce înjurături știu eu... Mirosul ăsta de popcorn mă înțeapă la nas. Păi și pe mine fata mă înțeapă la ochi. Ce s-a întâmplat, doamne? Am uitat să merg la Noriel să văd dacă au primit de Loyal Surprise. Ce s-a întâmplat? Am uitat să dau like la ultimul clip al lui Tsuki.
Uitați-vă și mai că nu mai merge! Ce aveți dumneavoastră? De ce zici? Am scuipat asta. Mami, nu uita să duci mopul. Da, avem mop. De ce plângeți? Pentru că a murit bestia. Este un film. Știu, dar a murit bestia. Știu, dar a murit. Orice face, a murit. De ce a murit? George! E imposibil să nu te facă George. Mă duc la George! George, o văzuse de mult. Mă lovi la genul. Pe cine te pus să te arunci? Nu știu. Eu, George. George mă pusă, Doamne, mă duc să o bat pe George. Cu peria. Stai, asta era un tip. Nu există nicio George. E cam mult popcorn, nu crezi? Notăm în popcorn. Mi-a ajuns într-un loc foarte greu de explicat. Păi și pe mine fata mă înțepă la ochi. Vrei bătaie? Ok, hai bătaie, hai. Hai pe bătaie, hai, box. Deci eu de ea sau ring de box. Alo! Ok, hai. Haide. Aoleu, s-au luat ăștia la bătaie, fraților, pentru o pungă de popcorn. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și să vă abonați la canalul meu dacă n-ați făcut-o.